Mă numesc Chira Natalia, am 75 de ani, sunt de profesie inginer chimist. Am lucrat în fabrică mulți ani, peste 15 ani, lucru care mi-a afectat sistemul digestiv și, în general, sigur că n-aș spune că numai sistemul digestiv, dar și articulațiile. Mai ales am această coxartroză care n-am putut să o rezolv cu nimic. Am încercat multe tratamente cu medicamente alopate, dar rezultate n-am avut, pe lângă faptul că mi-a afectat și stomacul. Am făcut o gastrită din cauza aceasta și efectul nu a fost cel care l-așteptam. Am aflat de Liprinol din revista Asul Verde, unde domnul doctor Dacian Hulber prezenta produsul și am discutat și cu dânsul, mi l-a recomandat și am primit sfaturi foarte bune nu numai pentru această afectare a articulațiilor, având și pe coloană probleme, dar și privind tratamentul gastritei. În momentul de față este rezolvată total, n-am mai avut niciun fel de revenire, iar coxartroza nu se mai pune problema protezării articulației. Cred că fiecare trebuie să-l încerce pe propria persoană și rezultatele să obțină privind afecțiunea care o are fiecare. Fac tratamentul de 1 an, aș zice, da, de anul trecut de prin martie, iar acum am reînceput, pentru că o perioadă l-am întrerupt, acum am reînceput să fac tratamentul și pot să spun că în 2 săptămâni am avut rezultate foarte bune. Și voi continua și am remarcat că și gastrita a fost rezolvată, tot ce poate să fie pe bază de inflamație, efectul liprimorului este sigur, este verificat. Îl recomand. Fiecare, sigur, trebuie să știe la ce afecțiune dorește să-l folosească și în condițiile în care are un rezultat, eu personal recomand să nu mai fie întrerupt. Eu nu mai întrerup de acum acest tratament. Eu nu îl voi întrerupe niciodată, pentru că am constatat că rezultatele sunt cele mai bune din tot ce am încercat.